Corina Derla, curatorul Bisericii Evanghelice din Suceava, susține că din cimitirul Bisericii Pentecostale, care se află în cartierul Ițcani al municipiului Suceava, au început să dispară vechile morminte ale germanilor. Toate cultele creștine nu permit deshumarea, respectiv reînhumarea, decât în cazuri excepționale. Din păcate, această problemă pe care v-o semnalez se întâlnește la cimitirul german evanghelic din Ițcanii Noi, din fosta comună șfăbească Ițcanii Noi, actualmente cartier al Sucevei. Și am observat, comparând fotografii pe care eu personal le-am făcut acum 7 ani, că încet, încet au început să dispară pietre funerare din cimitir. Vă pot da un exemplu. În acest cimitir, acum 7 ani, am putut să identific doar o singură inscripție a unei defuncte, care se numea Regina Mor. În rest, nicio altă inscripție nu a mai putut fi identificată. Corina Derla a mai spus că problemele sunt vechi și că de-a lungul timpului au dispărut din cimitir numeroase pietre funerare. Este pur și simplu o părere personală, dar tare mi este frică că părerea mea se va adeveri. Multe pietre funerare din acest cimitir au dispărut de-a lungul timpurilor. Din spusele membrilor germani vârstnici pe care eu i-am cunoscut, multe pietre funerare mai stau la baza temeliei unor case din zonă. În mod normal, nu ne-am fi opus utilizării acestui cimitir dacă această utilizare ar fi respectat normele de patrimoniu și ar fi respectat și odihna morților noștri. Într-adevăr, nu mai știm numele, da? Pe inscripții nu mai apar numele. În schimb, în documentele de arhivă apar numele lor. Și la fel cum toți creștinii doresc ca morților să odihnească în pace, același lucru dorim și pentru morții noștri. Să fie lăsați să doarmă somnul de veci. Cimitirul, care este administrat de Biserica Pentecostală, are 2 căi de acces. Ambele sunt ținute sub lacăt. Vă dau un exemplu. Anul acesta, în aprilie, am venit cu 2 domni, frați, care s-au născut în Ițcanii Noi, frații Șefer. Ei au venit împreună cu familiile lor pentru a le arăta de unde provin. Oamenii ăștia, chiar dacă n-ar fi întâlnit inscripții ale familiilor lor, pur și simplu doreau să intre în acest cimitir să se roage pentru toți morții. Am întâlnit poarta închisă. Înțeleg că accesul nu se poate face nici prin cealaltă poartă. Nu. Nici, da, de câtva timp și această poartă dinspre direcția de drumuri și poduri este închisă. Corina Derla a semnalat problema și la ambasada Germaniei. Pe de altă parte, Petru Bulubenchi, unul dintre administratorii cimitirului, respinge toate acuzațiile. Și bunicii noștri odihnesc în acest cimitir. Nimeni nu are atâta sălbăticie să nu respecte un loc de veci. Când l-am luat în administrare, era lăsat în paragină, era inundat de bălării și mizerie. Era și un cavou acolo, unde se ascundeau niște boschetari. Aceste acuzații sunt nefondate. Nu știu de ce nu s-au trezit până acum. În cimitir sunt 5 morminte ale germanilor pe care le conservăm. Restul erau niște pietre aruncate pe aici pe colo, a spus Petru Bulubenchi. El a precizat că porțile cimitirului stau închise pentru a îngrădi accesul persoanelor rău intenționate.